În alte două instituții medicale va fi majorat numărul de locuri pentru pacienții cu COVID-19. Este vorba despre Institutul Mamei și Copilului și Spitalul din Basarabeasca. O decizie în acest sens a fost luată de Ministerul Sănătății. Astfel, la Centrul Mamei și Copilului vor fi alocate suplimentar 25 de paturi pentru tratamentul copiilor infectați cu noul coronavirus, iar 5 locuri vor fi destinate nou-născuților și celor născuți prematur. La Spitalul din Basarabeasca au fost deja amenajate încă 10 paturi pentru pacienții cu COVID-19. Măsurile au fost luate din cauza creșterii numărului de îmbolnăviri, inclusiv în rândul copiilor. Potrivit Ministerului Sănătății, în prezent aproape 2100 de minori s-au infectat cu noul coronavirus. Autoritățile au declarat că și alte spitale vor fi reprofilate pentru tratarea bolnavilor de COVID-19, dar fără a preciza care sunt acestea. Joi, încă 120 de paturi au fost amenajate la Spitalul Republican pentru pacienții cu COVID-19 aflați în stare gravă.